Salutare și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. În acest clip vă voi arăta cum putem afla valoarea rezistoarelor SMD și cum interpretăm codurile inscripționate pe ele. Nu o să vorbesc despre dimensiunile capsulelor în acest videoclip, deoarece nu le am pe toate la dispoziție. Așa că ne vom concentra pe interpretarea valorii în ohmi a rezistoarelor SMD. Inițialele SMD provine din englezescul Surface Mount Device, adică dispozitiv montat pe suprafață. Prima metodă este codarea în 3 cifre. Primele 2 cifre reprezintă valoarea de bază, iar a treia cifră indică numărul de zerouri care se adaugă la sfârșit. Să luăm câteva rezistoare ca exemple. Pe acesta avem inscripționat codul 102, valoarea de bază este 10, iar a treia cifră ne spune că trebuie să adăugăm 2 zerouri. Astfel obținem 1000 de ohmi, adică 1 kΩ. Măsurând rezistorul cu multimetrul, obținem aproximativ 1 kΩ. Aproape de 1 kΩ. Să luăm al doilea exemplu. Pe acesta avem inscripționat codul 224. Valoarea de bază este 22, iar a treia cifră ne spune că trebuie să adăugăm 4 zerouri. Astfel obținem 220.000 de ohmi, adică 220 de kΩ. La măsurarea cu multimetrul, rezistorul are 222,8 kΩ. Să vedem și al treilea exemplu. Pe acesta avem inscripționat codul 472. Valoarea de bază este 47, iar a treia cifră ne spune că trebuie să adăugăm 2 zerouri. Astfel, obținem 4700 de ohmi, adică 4,7 kΩ. Să măsurăm și al treilea rezistor, are aproximativ 4,702 kΩ. După cum se observă, interpretarea codării în 3 cifre este destul de simplă. Primele 2 cifre reprezintă valoarea de bază, iar ultima cifră indică numărul de zerouri care se adaugă la sfârșit. Trecem la a doua metodă de codare a rezistoarelor SMD și anume codarea în 4 cifre. Aceasta fiind foarte asemănătoare cu codarea în 3 cifre. În cazul codării în 4 cifre, primele 3 reprezintă valoarea de bază, iar a patra cifră indică numărul de zerouri care se adaugă la sfârșit. Ca de obicei, să luăm câteva rezistoare ca exemple. Pe acesta avem inscripționat codul 1801, valoarea de bază este 180, iar a treia cifră ne spune că trebuie să adăugăm un 0. Astfel, obținem 1800 de ohmi, adică 1,8 kΩ. La măsurare cu multimetrul, rezistorul are aproximativ 1,8 kΩ. Continuăm cu al doilea exemplu. Pe acesta avem inscripționat codul 3001. Valoarea de bază este 300, iar a patra cifră ne spune că trebuie să adăugăm un 0. Astfel, obținem 3000 ohmi, adică 3 kΩ. Să-l măsurăm cu multimetrul, are aproximativ 2,988 kΩ. Iar acum ultimul exemplu, în cazul codării în 4 cifre, pe rezistor scrie 5102, valoarea de bază este 510, iar a patra cifră ne spune că trebuie să adăugăm 2 zerouri. Astfel obținem 51.000 de ohmi, adică 51 de kΩ. La măsurare cu multimetrul, rezistorul are aproximativ 50,79 kΩ. A treia metodă de notare este codarea cu litera R. În cazul acesta, litera ține locul virgulei și indică faptul că valoarea este exprimată în ohmi. Hai să luăm câteva exemple. Începem cu acesta. Practic este un shunt. Pe el este inscripționat R025. Când nu apare nicio cifră înaintea literei R, înseamnă că valoarea rezistorului este mai mică de 1 ohm. În acest caz, cifra 0 dinaintea virgulei nu mai este inscripționată. Deoarece litera R ține locul virgulei, obținem valoarea 0,025 ohmi, adică 25 milioane. De data asta măsurăm cu un LCR metru, pentru că valoarea în ohmi e foarte mică. Deci valoarea lui este de aproximativ 25 milioane. Luăm următorul exemplu. Pe acesta este inscripționat codul 10R0. După cum probabil v-ați dat seama deja, litera R ține locul virgulei și a valorii exprimate în ohmi. Astfel, obținem valoarea 10,0 ohmi, adică 10 ohmi. Asta e valoarea lui măsurată cu multimetrul, 10,2 ohmi. Și ultimul exemplu pentru această metodă de notare. Pe acesta avem inscripționat codul 62R0. Înlocuind litera R
cu o virgulă, obținem valoarea 62,0 ohmi, adică 62 de ohmi. La măsurare cu multimetrul avem aproximativ 62,2 ohmi. Următoarea metodă este codarea EIA 96. Poate vă întrebați de unde vine denumirea EIA 96. EIA este prescurtarea de la Electronic Industries Alliance, organizația care a definit acest sistem de codare, iar numărul 96 ne spune că lista conține 96 de valori standardizate ale rezistoarelor. Atenție, aici nu ne referim la toate combinațiile posibile, ci doar la valorile de bază, adică fără să luăm în considerare multiplicatorul. În acest caz, codul este format din două cifre și o literă. Pentru a afla valoarea rezistorului avem nevoie de un tabel E96, deoarece cele două cifre nu reprezintă direct valoarea rezistenței, iar litera ne indică multiplicatorul. Ca de obicei, vom lua ca exemple 3 rezistoare. Să începem cu primul. Pe acesta avem inscripționat codul 01X. Aici voi folosi calculatorul EIA96 de pe site-ul DigiKey, voi puteți folosi și alte site-uri, nicio problemă. În cazul acesta nu putem să aflăm valoarea fără un tabel. Primele 3 codări puteam foarte ușor, dar în cazul acesta este aproape imposibil, foarte dificil. Introducem primele două cifre, 0, 1, iar la multiplicator alegem litera X. În cazul acesta obținem valoare de 10 ohmi. Să măsurăm rezistorul cu multimetrul. Valoarea lui de aproximativ 10,2 ohmi. Trecem la al doilea rezistor. Pe acesta avem inscripționat codul 18A, folosind la fel acel calculator de pe site. În situația aceasta, valoarea e de 150 ohmi. Măsurat cu multimetrul, rezistorul are aproximativ 150,4 ohmi. Continuăm și cu ultimul rezistor. Codul inscripționat pe el e 85C, iar valoarea acestuia e de 75 kΩ. Să măsurăm și ultimul rezistor cu multimetrul. Are aproximativ 75 de kΩ. O altă, între ghilimele, metodă de codare a rezistoarelor este cea fără niciun marcaj. În această situație, rezistoarele sunt mult prea mici pentru a se putea inscripționa ceva pe ele. O să încerc să măsor totuși din acestea 3 care se văd la microscop. Dau 2 dintre ele la o parte. Îl măsurăm pe acesta. Are aproximativ 6... A fugit rezistorul. Are aproximativ 671 de kΩ. Îl luăm și pe următorul. Acesta, mai lucios. Nu are niciun marcaj pe el. Are aproape de 7,5 kΩ. Și țineți cont că eu folosesc sondele cu vârfurile mai subțiri, nu cele standard. De fapt, stați înțeleg că o să vă arăt vârful unei sonde standard. Eu folosesc cel din partea stângă, sonda cu vârful din partea stângă. O să vă pun la microscop sonda standard, aceasta. Vârful, practic, a acelei sonde. Să vă dați seama cât de mic e acel rezistor. Să-l măsurăm și pe celălalt. Acesta are aproximativ 91,3 kΩ. Mai există și o altă inscripționare și anume 0, 2 de 0 sau 3 de 0. Deși sunt considerate rezistoare de 0 ohmi, în practică ele sunt folosite mai degrabă ca punți pe PCB. Ei bine, inițial mă gândeam ca pe la sfârșit să trag și concluziile, dar între timp mi-am dat seama că nu pare să fie nevoie. Acestea sunt probabil o parte din metodele de codare a rezistorilor SMD descoperite de mine. Dacă sunt altele pe care nu le-am arătat, puteți să le scrieți în secțiunea de comentarii de mai jos. Cam aici se termină clipul de astăzi. Dacă vă place genul acesta de conținut, nu uitați vă rog de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!